E nevoie să investim în guvern. Și dacă eu aș fi cel care a luat decizia, aș vota guvernul Tomac. Adversarii tăi sugerează, de facto, ai fi numărul 2 în partid în momentul de față. În momentul în care Sorin a preluat partidul, am făcut intenționat un pas în lateral, dacă doriți, pentru că era nefiresc ca atât eu din Timiș, cât și el să fim cumva foarte vizibili în conducerea națională. USR-ul funcționează ca o sectă, să știți, nu ca un partid politic. Nu are capacitatea să spună, oameni buni, am luat o decizie greșită. Ori de câte ori ceva nu le convine, nu contează că e justificat sau nu, că au sau nu au dreptate, atacă în haide. Gândiți-vă doar la asta. Dacă vreodată ați auzit din partea actualei administrației a primăriei municipiului Timișoara, am greșit. Electoratul va judeca între oameni care fac lucruri, își asumă lucruri, recunosc anumite erori și isterici care de dimineața până seara numai împroșcă cu noroi. Cetățenii acuză o explozie a tarifelor la gunoi în județ. Taxa a crescut, se pare, substanțial. E o complicitate și o mafia deșeurilor, cum nu există probabil în România pe alt domeniu, și o industrie care are miliarde de dolari în fiecare an cifră de afaceri, poate mai mare ca aia jocuri de noroc, credeți-mă.